Fizioterapeutul poate să intervină doar dacă are diagnosticul. Prin ce se diferențiază acest tip de tratament la fizioterapeut, atât pentru incontinență urinară, cât și pentru durere pelviene? Pentru incontinența urinară, Asociația Americană de Urologie și ghidurile din UK recomandă ca primă linie de intervenție terapeutică fizioterapia și în special programul de exerciții specifice pentru planșeul pelvin. Pentru că spuneam că deficitul de închidere al uretrei este dat de o slăbire a planșeului pelvin. Motiv pentru care fizioterapia intervine pe de-o parte prin exercițiul fizic terapeutic, da? Prin aceste programe specifice de reeducare a planșeului pelvin